Salutare prieteni, bine v-am găsit pe neîntreb.ro. Astăzi vom rezolva o nouă problemă pusă de această dată pe site de Victor Rotari. Trebuie să mutăm un băț de chibrit pentru a obține o egalitate corectă în calculul 7 plus 4 minus 4 egal cu 0, format din bețe. Am refăcut eu acest calcul din bețe de chibrite și după minute bune de gândire am găsit și răspunsul corect. Dacă voi încă nu știți răspunsul și vreți să mai încercați, puteți pune acest videoclip pe pauză și să mai încercați și voi 2-3 minute, poate reușiți. Răspunsul este unul destul de greu de găsit, zic eu. După cum vedem, primii doi termeni adunați ne dă suma 11. Deci ce trebuie să facem? 11 minus ceva trebuie să obținem 0 și deci trebuie să obținem 11 minus 11 egal cu 0. Pentru asta luăm un băț, cum ne și cere. Îl punem aici. Și am obținut practic 11 minus 11 egal cu 0. Dacă și voi aveți alte întrebări la care doriți să aflați răspunsul, fie ele de logică, fie ele din orice domeniu, nu ezitați să intrați pe www.neîntreb.ro, puneți o întrebare și cineva vă va răspunde. De asemenea, dacă vă plac videoclipurile noastre, nu ezitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Vă mulțumim!